Bună ziua, dragii mei, și bine v-am regăsit astăzi la o nouă citire în cafeluță. Haideți să vedem de data aceasta spre ce vor tinde energiile din această ceașcă, ce ne vor spune dârele trasate în cafeluță, ce vom afla nou despre această zi de duminică, 14 ianuarie 2024. Dar înainte de toate, dragii mei, vreau să vă mulțumesc nespus de mult pentru mesajele voastre extraordinare pe care le primesc de la voi în timpul zilei. Acestea sunt mesaje de binețe, de binecuvântare, de încurajare sau mesaje prin care împărtășiți cu noi diverse experiențe din viața dumneavoastră. Eu vă sunt foarte recunoscătoare pentru toate acestea. Simt că fără ele și fără toată implicarea voastră pe canalul meu de YouTube, nu aș putea să fac ceea ce realizez în fiecare zi aici pentru voi, adică aceste videoclipuri cu care vin în întâmpinarea voastră în fiecare dimineață. Dragii mei, dacă este ziua cuiva de naștere în această frumoasă zi de 14 ianuarie, țin să-i urez un călduros la mulți ani, să aibă parte de tot ceea ce își dorește, să-i se împlinească toate visele. De asemenea, tuturor celor care sărbătoresc anul nou perit vechi, vă urez și vouă la mulți ani, dragii mei, să aveți parte de un an cât mai bun, așa cum vă doriți. Haideți să vedem și ceșcuța noastră. Iată, așa arată ceașca de azi pentru voi. Așadar, bine ați venit pe canalul meu de YouTube și sper să vă însoțesc pașii și în această zi minunată spre noi și noi vești, care mai de care mai bune, care mai de care mai pozitive pentru voi toți. Dragii mei, iată cum s-a revărsat cafeluța peste ceașcă și de această dată, ceea ce înseamnă cel puțin o veste bună pe care o vei primi și în această zi, o veste care te va găsi într-un moment cât mai prielnic al vieții tale, o veste care te va bucura în așa măsură încât văd că unii dintre voi veți vărsa chiar și lacrimi de bucurie, dragii mei. Haideți să vedem despre ce este vorba în această cafeluță. Văd că ai inima blocată, dragul meu sau draga mea, ții cu tot din adinsul să faci ceva sau să fii cu cineva, chiar dacă acea persoană ți-a arătat că nu este potrivită pentru tine. Fiți atenți la persoanele din jurul vostru sau la energiile care încearcă să vă provoace în vreun fel. Văd că unii dintre voi ați vărsat lacrimi și acum vreți să vă luați puterea înapoi. Ceva se încheie pentru voi și trebuie să o luați de la capăt. Văd aici un nou drum, o nouă cale care se deschide în fața voastră. O nouă viață se naște pentru voi, poate începeți un nou loc de muncă. Văd aici cum renașteți din propria cenușă, precum pasărea Phoenix. Aduceți vindecare, dragii mei, în toate domeniile vieții dumneavoastră. Dragile mele, văd aici o femeie care are părul până la umeri, văd că se gândește la un bărbat, poți fi tu această femeie, poți fi cu litera L sau E în nume sau prenume, poți avea legătură cu un doi, poți să te gândești la o anumită persoană care a făcut parte din viața ta și văd că te va surprinde foarte mult faptul că această persoană se va reîntoarce în viața ta în această perioadă. Așteaptă-te, draga mea, la tot felul de minuni care se pot întâmpla în viața ta în această etapă. Dragii mei, dragele mele, văd că ați avut multe probleme în relația voastră de la începutul ei, dar din momentul în care această persoană răutăcioasă și-a băgat nasul între voi, totul s-a terminat. Poate părea greu de crezut ca o relație să se termine din cauza altei persoane, dar să știi că de fapt nu s-a terminat pentru că dragostea dintre voi doi este atât de puternică încât este menită să învingă orice obstacol. Vă veți împăca și veți fi mai fericiți ca niciodată. Acel dușman sau acea dușmancă va muri de ciudă, dragii mei sau dragele mele. Da. Așadar, sperați în continuare pentru că veți vedea că lucrurile se vor îmbunătăți și în privința relației voastre de cuplu.
Mai văd aici un acvariu plin de pești, dragii mei, și voi stați în fața lui și priviți ca într-o oglindă. Fiți atenți la visele voastre, pentru că acestea vă pot atenționa în legătură cu viitorul vostru apropiat. Este bine să notezi dimineața când te trezești aceste vise, pentru că acestea îți pot arăta drumul pe care este bine să mergi. Aveți în casa voastră ceartă, niște greutăți, dar stați liniștiți pentru că acestea vor fi trecătoare. Mai văd aici un măr cu frunză. Asta înseamnă dragoste, fericire, iubire. Vei avea noroc în dragoste. Dacă ești singur, singură, va ieși partenerul tău în calea ta. Dacă ești văduvă sau văduv, la fel se poate întâmpla să întâlnești pe cineva potrivit ție. Dragii mei, dragele mele, văd că sunteți persoane foarte sensibile, care preluați foarte repede de ochiul asupra voastră, preluați negativitățile persoanelor cu care veniți în contact. Rugați-vă și descântați-vă pentru ca să primiți curățire de la Dumnezeu. Mai văd aici o bucată de pământ, dragii mei, de mult vreți să vindeți această bucată de pământ, dar cineva se opune. Veți mai pendula încă puțin timp în această nehotărâre a acestei persoane, dar la un moment dat să știți că și el sau această persoană se va hotărâ să vândă și veți fi foarte, foarte fericiți. Dragii mei, dragele mele, să știți că persoana la care vă gândiți nu se gândește deloc la voi. Voi mereu îl așteptați sau așteptați dacă sunteți femei, mai ales, dar această persoană nici nu are de gând să vină la voi, este întoarsă cu spatele la voi. Mai bine căutați-vă o altă relație, pentru că acest bărbat nu se va întoarce niciodată la voi, să știți. Văd aici cifra 5, în 5 zile sau 5 săptămâni, în aer miroase a dragoste, o să începeți o nouă relație cu o persoană care într-adevăr vă iubește, vă sprijină și vă va pune pe primul loc în viața sa. Mai văd aici un cal care este lângă voi, asta înseamnă noroc, visele voastre vi se vor împlini, o potcoavă. În 3 zile intră norocul în viața ta, în muncă, dragoste și bani. Dragii mei, văd că aveți foarte multe întrebări în cap, ce să fac, ce să nu fac, să plec, să nu plec, să iau, să nu iau, să cumpăr. Sunteți cu mintea tulbure, pentru că nu știți ce să faceți. Dați-vă repede acest răspuns, pentru că acum este timpul să faceți ceea ce voi doriți. Acum veți reuși tot ceea ce voi v-ați propus până acum. Dragii mei, dragele mele, văd că este posibil să vă mutați în alt oraș sau în altă țară, poate cu jobul. Acolo veți prinde rădăcini, vă veți face un rost, acolo vor veni minunile în viața voastră. Acea viață grea pe care ați avut-o și cu toate răutățile se vor duce pe apa sâmbetei. În viața voastră vin fericirea, pacea, iubirea, norocul, veți avea tot ceea ce vă doriți. Mai văd aici un lac, dragii mei, este lacul fericirii tale. Vei dori bani, bani vei avea, vei dori casă, casă vei avea. Tot ceea ce îți dorești se va împlini în perioada următoare pentru tine. Pentru cei cu inițialele A, N, F și L, primiți vești bune de la persoanele voastre dragi și aceste vești or să vă bucure foarte mult. Persoanele cu litera A în nume sau prenume, să știți că vă întâlniți și voi ursitul, apare aici un bărbat frumos, înalt și spătos, este de nație străină, o să faceți cunoștință cu el și o să fiți foarte fericite, dragele mele. Este posibil să se ocupe cu sportul această persoană, pentru că văd că are mușchi și este bine legat. E posibil să fie din zodia Berbec. Dragii mei, văd că aveți aici o pungă în casa voastră, o pungă plină cu bănuți. Adunați acești bani pentru zile negre, dar să știți că dacă nu sunteți atenți sau atente,
Cineva vă poate fura acei bani din casă. Fiți atenți pentru că norocul vostru ar putea dispărea din casa voastră. Văd cum persoanele vechi și cele care nu vă sunt de niciun folos le veți alunga din viața voastră și primiți în schimb persoane noi lângă voi. Dacă sunteți supărați cu o persoană, fie din casa voastră, fie din prieteni, o să trăiți o împăcare. Văd aici o pisică neagră între voi. Cineva se tot bagă între voi, poate este soacra, poate altă persoană. Această persoană ar vrea să vă despartă din cauza că voi vede că voi vă mai certați din când în când. Multe persoane, dragii mei, văd că stați la o masă, poate munciți la o ușă de stat și viața vi se schimbă treptat, treptat. În viața voastră văd că este o potcoavă. Poate veți dobândi un nivel mai înalt în muncă. O să vină foarte multe minuni în viața dumneavoastră în perioada următoare. Haideți să vedem și dorința voastră. Dragii mei, dragele mele, văd aici o dorință care se va împlini în curând pentru voi. Atenție la problemele cu ochii, se pare că nu mai vedeți bine, dar poate că ar fi bine să consultați un medic. Și văd aici două inimi, dragii mei, sunt puțin îndepărtate aceste două inimi, dar stați fără grijă pentru că persoana de care vă este dor în aceste momente va veni în viața dumneavoastră. Va veni la voi în perioada următoare și vă veți reîntâlni cu această persoană și veți fi foarte, foarte fericiți sau fericite. Acestea fiind spuse, dragii mei, dragile mele, aceasta a fost citirea mea de azi. Eu mă bucur că am fost alături de voi și de această dată. Vă invit și la alte citiri pe viitor. Toate bune!